Salutare la un nou episod din acest canal nou. Astăzi o să jucăm Little Nightmares. L-am cumpărat de pe Steam. Așa. Și am o calitate de frame-uri excelente. Am un calculator din noua generație. Boxele, sunetul din noile generații. Bun. New game. Okay. Cine era? Bună seara. Asta e moartea. Băi, e mai frumoasă decât fostă mea. Ok, m-am trezit. Am trezit dintr-un somn. Cine sunt aia? Mi-e frică. Aoleu, bă. Nu poți să mergi tu. Mai normal. Nici eu nu știu. Bă, nu văd nica. Stați o leacă. Cum dau brightness-ul mai? Nu știu, nu văd nica. Mai întâi n-am văzut jocul ăsta la nicăieri. Am văzut că are recenzii bune. Nu există niciun control. Ia uite-mă. Nu văd unde merg. Am ajuns undeva. Nu mă las să pic. Da, n-am jucat jocul ăsta, nici nu m-am uitat la cineva cum l-a jucat. Știu doar că e un joc. IQ2. Nu-mi dau seama dacă alerg. Bă da, cred că alerg. Da, alerg. Pe shift alerg, bun. Pe spacebar. Revenind. Nu uitați, dacă vreți să dați follow și pe TikTok. Link în descriere. Link în descriere. Salteau. Stai! Mă urc pe omul ăsta. Stai, cred că știu. Uitați ce ai. Bun, și trebuie să tragem de clanță. Ok. Și noi de ce suntem atât de pitici? Ce inteligent sunt. Și eu chiar n-am văzut jocul ăsta la nimeni. Am văzut doar ăla al doilea. Da? Care nici nu știam că e al doilea până l-am văzut pe Steam. Dar ăsta întâi nici nu știu ce se întâmplă în el. Frigiderul ăsta seamănă ca al meu. Bun. Aia e gaură. Aia este o gaură. Că nu-mi dau seama. Da. Ok. Bă, dar eu n-am față. Ce naiba? Am înțeles ce trebuia să facem. Da. Am căutat pe YouTube.
că mă blocasem. Da, chestia aia n-avea niciun farmec. Știi ce trebuia noi să facem? A, da, și pe F, aparent, scoți asta. Noi, uite ce trebuia să facem. Ok, deci jocul ăsta se joacă cu mintea ta. Și ce care ar putea? Ăla e un șarpe. Ce-s alea mate? Aolo, aolo! Am... Ok, chestiile alea trebuie să fugim de ele. Aolo! Nu-i nimic, băieți. Măcar mai suntem pe episod. Stați o leacă. Da, încă filmăm, ok. Ok, bun. Bun, am revenit cu o pauză. Deoarece, oamenii mai fac și pauze. Nu suntem nebuni să filmăm 5 ani în 5 ani. Bun. O pauză de, cred că 10 minute. Bun, deschidem asta. Un joc cu poveste care sau ba da. Bun, în jocul ăsta sunt blocat aceia. Poate am niște o boală și sunt mai pitic. Mult mai pitic. Bun, nu văd nica. Ar trebui să văd ceva. Nu știu, dar îmi place jocul. E nice. Bun. Asta trebuie să fac? Ia uite. Soarele, bă. Bă, de greu. Aoleu. De ce e așa de greu?
Nu e ciudat. O să fie și mai greu jocul ăsta. Și... What? Ah! Stați. Nu și noroc că te ajută jocul ăsta, bă, deci nu știu, arată controlele în timpul jocului. Mi se pare destul de ca lumea asta. Și îți dă un fel de indiciu cam cu ce trebuie să faci. Ce se aude? Nu știu ce s-a auzit, dar... Uite, țigări. Copiii fumează, eu v-am zis. Unde... Închidem și fugim. S-a salvat. Perfect. Măcar avem și noi ceva lumină. What? În fine, cam aici se termină episodul nostru. Dacă mai vreți episoade cu acest joc, nu uitați să apăsați butonul de like. Aveți link în descriere între TikTok-ul meu și al unei prietene. Facem amândoi TikTok-ul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!